Cei mai mulți oameni pornesc de la un singur postulat, implicit atunci când gândesc la inteligență, că trebuie să existe undeva, un creier, un centru de comandă, un loc din care pornesc ordinele și în care sosesc toate rapoartele. Această convingere este atât de adâncă rădăcinată în felul nostru de a înțelege mintea, încât aproape că nu mai apare la suprafața gândirii ca ipoteză. O tratăm ca pe un fapt biologic, ca pe ceva ce se înțelege de la sine. Și totuși, biologia a produs o creatură care funcționează complet altfel, nu ca o excepție ciudată sau un accident al evoluției, ci ca un sistem elaborat, testat riguros pe parcursul a 500 de milioane de ani, care a depășit cel puțin 5 extincții în masă documentate. Pe 7 iulie 2012, la Colegiul Churchill al Universității Cambridge, un grup de neurobiologi, neuroanatomiști și neurofiziologi a semnat public Declarația de la Cambridge despre conștiință. Documentul afirma că mamiferele, păsările și alte vertebrate posedă substrat neurologic al stărilor conștiente. Dar singurul nevertebrat nominalizat explicit, singura creatură fără coloană vertebrală menționată cu nume, era caracatița. Nu un delfin, nu o cimpanzee, o creatură cu 3 inimi, sânge albastru-verzui și aproximativ 2/3 din totalul neuronilor ei, distribuiți nu în creier, ci în cele 8 tentacule. Astăzi urmăm firul acestei anomalii biologice și dacă îl urmăm suficient de departe, el nu mai duce spre biologia marină, duce spre întrebări despre propria noastră arhitectură mentală, despre de ce suntem atât de siguri că inteligența trebuie să aibă un centru. 500 de milioane de ani înseamnă o distanță de timp dificil de perceput direct. Iată o măsură concretă. Dinozaurii au apărut acum 230 de milioane de ani, au dominat Pământul timp de 160 de milioane de ani și au dispărut în urmă cu 66 de milioane de ani. Caracatița exista cu 270 de milioane de ani înainte de primul dinozaur. A asistat la apariția lor, a asistat la dispariția lor. A continuat. Dacă am comprimat toată istoria vieții complexe pe Pământ într-o singură zi de 24 de ore, caracatița apare la ora 5 dimineața, iar Homo sapiens apare în ultimele 28 de secunde înainte de miezul nopții. Această vechime nu este o curiozitate statistică. Înseamnă că linia genetică a caracatiței a trecut prin filtrul a cel puțin 5 extincții în masă. A supraviețuit evenimentului ordovician din urmă cu 440 de milioane de ani, care a eliminat aproximativ 85% din specii. A supraviețuit evenimentului Permian-Triasic din urmă cu 252 de milioane de ani, cel mai sever din istoria Pământului, cu dispariția a aproape 96% din speciile marine. A supraviețuit meteoritului care a șters dinozaurii. De fiecare dată, nu ca un organism simplu și rezistent, ci ca un organism cu comportament elaborat, cu sistem nervos sofisticat, cu strategii adaptative complexe. Ramura genetică a caracatiței s-a despărțit de cea a vertebratelor acum mai bine de 600 de milioane de ani. Asta înseamnă că dacă în cele două ramuri a apărut inteligență și datele sugerează că a apărut în ambele, această inteligență a evoluat complet independent. Biologii numesc aceasta evoluție convergentă, două linii separate ajungând la aceeași soluție funcțională pe căi diferite. Dar în cazul caracatiței și al vertebratelor, soluțiile nu sunt de fapt aceleași. Vertebratele au centralizat. Un creier din ce în ce mai mare, un cortex din ce în ce mai complex, o arhitectură în care toate funcțiile cognitive converg spre un singur centru de procesare. Caracatița a distribuit, a extins inteligența în corp. A creat un sistem în care fiecare componentă are propria capacitate de decizie. Biologul australian Peter Godfrey Smith de la Universitatea din Sydney, unul dintre cei mai citați cercetători în domeniu, a scris că studierea caracatiței este cea mai apropiată experiență pe care o putem trăi de a întâlni o inteligență apărută independent. Pentru că este o inteligență care a apărut pe aceeași planetă cu noi, dar pe o ramură evolutivă cu totul separată,
Folosim principii de organizare complet diferite. Nu este o versiune mai simplă a creierului nostru, este un răspuns diferit la aceeași întrebare. Laboratorul de neuroștiințe al Universității Ebraice din Ierusalim, 2015. Cercetătorii Guy Levy și Binyamin Hochner publică împreună cu Tamar Flash de la Institutul Weizmann din Rehovot un studiu despre modul în care creierul central al caracatiței comunică cu tentaculele în cursul mișcării. Studiul demonstrează ceva ce contrazice modelele anterioare. Creierul central nu trimite instrucțiuni detaliate de mișcare, trimite obiective. Mergi spre acel obiect. Fiecare tentacul calculează singur cum să ajungă acolo, cum să ocoleze obstacole, cum să ajusteze forța de prindere. În limbajul cercetătorilor, creierul central activează programe motorii autonome preconfigurate în sistemul nervos periferic al tentaculului. Aceasta nu este o delegare parțială, este o arhitectură fundamental diferită a controlului motor. La om, chiar și mișcările aparent automate, mersul, echilibrul, prinderea unui obiect, implică bucle de feedback permanente cu structuri din creier. La caracatiță, un tentacul poate executa o secvență completă de mișcări coordonate, fără ca creierul central să fie consultat. Levy și Hochner au demonstrat acest fapt și în modul cel mai direct posibil. Un tentacul separat chirurgical de restul corpului continuă să execute mișcări coordonate câteva minute după separare. Nu dintr-un reflex simplu, dintr-o procesare locală genuină. Tentaculul, în termenii funcționali, nu știe că nu mai face parte dintr-un corp. Cifrele absolute ale acestui sistem rezistă cu greu la comparații banale. O caracatiță medie conține aproximativ 500 de milioane de neuroni, o cifră comparabilă cu creierul unui câine de talie medie și de aproximativ 5 ori mai mulți neuroni decât în creierul unui șoarece de laborator. Dar la câine, la șoarece, la om, marea majoritate a neuronilor se află în sistemul nervos central. La caracatiță, 180 de milioane se află în creierul central, iar 330 de milioane, 2/3 din total, se află în cei 8 ganglioni brachiali și în structurile nervoase ale tentaculelor. Dacă am aplica aceeași proporție la creierul uman, ar însemna că inteligența ta locuiește nu în cap, ci în brațe, picioare și piept, iar capul conține doar un mic centru de coordonare generală. Corpul caracatiței adaugă câteva detalii care aparțin, la prima vedere, mai mult științei ficțiunii decât biologiei familiare. 3 inimi, una centrală care pompează sângele prin corp și 2 branhiale, câte una lângă fiecare branhie, care împing sângele prin organele de respirație. Sânge de culoare albastru-verzuie, bazat pe hemocianină, o proteină care conține cupru în loc de fier. Hemocianina transportă oxigenul mai puțin eficient la temperaturi ridicate, ceea ce face caracatița mai vulnerabilă la supraîncălzire decât mamiferele. Este, fiziologic, un organism construit pentru apele reci și moderate ale oceanului adânc. Și o pupilă cu forma unui W orizontal, despre care cercetătorii de la Universitatea Berkeley au propus în 2014 că ar putea compensa daltonismul vizual printr-un mecanism optic indirect bazat pe aberație cromatică, teorie promițătoare, dar rămânând contestată. Dar poate că nicio altă caracteristică a biologiei caracatiței nu condensează paradoxul ei mai complet decât acest fapt simplu. Este daltonistă. O singură clasă de fotoreceptori vizuali, un singur tip de pigment opsină în retină. Daltonismul este absolut. Caracatița nu poate, prin ochii ei, să distingă roșul de verde sau galbenul de albastru. Și totuși, în mai puțin de 200 de milisecunde, mai repede decât durează o clipire a ochiului uman, o caracatiță poate reproduce culoarea și textura exactă a oricărui substrat pe care îl contactează. A fost filmată reproducând cu exactitate textura unui perete de recif în Maldive. A fost filmată imitând culorile unui fund nisipos cu cioburi de scoică și pietricele disparate. Precizia este fotografică. Chiparul reușit în mai puțin de o cincime de secundă.
Mecanismul parțial al acestei capacități vine dintr-un studiu publicat în 2015 în revista Integrative and Comparative Biology. Pielea caracatiței conține opsinele, aceleași proteine moleculare care stau la baza vederii, distribuite în cromatoforii pielii, celulele pigmentare. Experimente de laborator au demonstrat că fragmente de piele izolate, expuse direct la lumină, și-au modificat pigmentarea fără niciun semnal nervos venit de la creier. Pielea nu transmite informația spre un centru ca să fie procesată, o procesează local și acționează local. Este un al doilea sistem senzorial distribuit cu milioane de puncte de decizie autonome pe toată suprafața corpului. Numărul de cromatofori ai pielii, între 2 și 10 milioane de celule pigmentare în funcție de specie, depășește numărul de pixeli ai unui televizor standard de înaltă definiție. Fiecare dintre acești cromatofori se poate contracta sau relaxa independent în mai puțin de 200 de milisecunde sub controlul unui sistem nervos local. Înseamnă că ceea ce numim schimbarea de culoare a caracatiței este de fapt o modificare simultană a milioane de decizii individuale la nivelul pielii, fără un centru de comandă care să le orchestreze pe toate. Tot în sfera comportamentului, biologii Julian Finn și Mark Norman de la Muzeul Victoria din Melbourne au publicat în decembrie 2009 în Current Biology dovada primei folosiri documentate a uneltelor la un nevertebrat. Ei filmaseră în apele din Sulawesi de Nord, Indonezia, o caracatiță din specia Amphioctopus marginatus, culegând jumătăți de coajă de nucă de cocos de pe fundul mării, transportând-o pe o distanță de aproape 20 de metri într-o postură incomodă, cu 6 tentacule ridicate și deplasându-se doar pe 2 și asamblând-o ulterior ca adăpost. Transportul obiectului, fără beneficiu imediat, cu scopul utilizării viitoare, acesta este criteriul academic al comportamentului instrumental. Era prima dată când un animal fără coloană vertebrală era documentat satisfăcând acest criteriu. Mă opresc o clipă în acest punct pentru că, până să intru în detaliile acestor date, aveam și eu o clasificare tacită a caracatiței care nu era departe de percepția populară. Inteligent, da, dar nu cu adevărat conștient. Un sistem elaborat de reflexe și de procesare perceptivă. Fascinant, adaptat, performant, dar nu genul de creatură care pune întrebări despre propria minte. Studiul lui Finn și Norman a fost momentul la care această clasificare a început să se clatine. Nu pentru că folosirea unui instrument este prin sine dovada conștiinței, ci pentru că implică planificare, proiecția unui obiectiv în timp cu o acțiune dezavantajoasă acum pentru un avantaj viitor. Este un tip de procesare temporală pe care îl asociam cu animale cu creiere mari și centralizate. Ruptura formală a venit pe 7 iulie 2012. Declarația de la Cambridge despre conștiință, redactată de Philip Lowe, editată și semnată de cercetători, printre care Jack Panksepp de la Universitatea de Stat din Washington, Diana Rice de la Colegiul Hunter din New York și Christoph Koch de la Institutul Allen pentru Neuroștiință din Seattle, afirma public că caracatița posedă substrat neurologic al stărilor conștiente. Nu ca un gest retoric sau filozofic, ca o concluzie trasă din date experimentale despre integrarea informației, despre răspunsuri comportamentale la stimul complex, despre capacitatea de formare a reprezentărilor interne. 9 ani mai târziu, în 2021, Londra School of Economics a publicat un raport independent bazat pe analiza peste 300 de lucrări științifice despre sensibilitatea cefalopodelor. Concluzia: caracatițele sunt capabile să resimtă durere. Nu printr-un mecanism reflex simplu, prin integrare. Au nociceptori, au regiuni cerebrale integratoare care corelează informația de la mai mulți receptori, au modificări comportamentale flexibile ca răspuns la vătămare și au capacitate de învățare asociativă care depășește simpla evitare reflexă. Marea Britanie a modificat legea privind bunăstarea animală în același an, incluzând cefalopodele. Legea a intrat în vigoare în 2022. Era prima dată când un nevertebrat dobândea protecție legală explicită în sistemul britanic pe baza dovezilor de sensibilitate. Aceste recunoașteri nu sunt declarații filozofice, sunt ajustări ale cadrului nostru epistemic și legal.
Ele spun, în limbaj instituțional, am greșit când am trasat granița conștiinței exact acolo unde era confortabil pentru noi. Și această eroare nu a fost accidentală. A reflectat o presupunere neexaminată, că un creier centralizat, de tipul celui pe care îl avem noi, este condiția necesară pentru experiență subiectivă. Există un fapt rămas fără răspuns complet în literatura de specialitate, la care mă voi întoarce spre finalul acestui material. Dacă fiecare tentacul al caracatiței procesează informație independent și ia decizii locale, dacă cele 9 centre de procesare funcționează parțial autonom, cum se face că caracatița nu se dezintegrează comportamental? De ce cele 9 minți parțial independente lucrează împreună în loc să intre în conflict? Care este mecanismul de coeziune al unui corp fără un centru de comandă absolut? Dacă ai o ipoteză acum, scrie un comentarii. O altă metodă de a privi inteligența unui organism este să examinezi ce se întâmplă când nu face nimic, sau mai precis, când doarme. Silvia Medeiros, neurosavantă la Universitatea Federală din Rio Grande do Norte, Brazilia, a instalat camere infraroșii într-un bazin cu caracatițe pentru un studiu publicat în iScience în luna martie a anului 2021. Ea și colegii ei documentau dacă caracatița doarme în adevăratul sens al cuvântului, nu doar că se oprește din mișcare, ci că intră în stări fiziologic distincte, comparabile cu somnul vertebratelor. Ce au observat a intrat în literatura de specialitate și nu a mai ieșit din ea. Caracatițele dormeau în cicluri alternante. Faza de somn liniștit, corp palid, aproape decolorat, mișcare minimă, piele netedă, urmată la fiecare 30 până la 40 de minute de o fază activă de 20 până la 40 de secunde, cam cât durează un espresso să se extragă. În faza activă, pielea caracatiței exploda în valuri de culoare, nu uniform, în explozii localizate și asimetrice, în treceri rapide de la maro întunecat la galben deschis, la aproape alb și înapoi, în tipare care traversau corpul de la un tentacul la altul. Tentaculele se contractau ușor, ventuzele se strângeau și se relaxau, ochii se mișcau sub membrana transparentă a pleoapelor. Medeiros și colegii ei au scris că această fază a somnului activ este structural analogă fazei de somn rapid la vertebrate, starea în care oamenii visează. Ceea ce face observația mai mult decât o curiozitate este distanța evolutivă. Liniile care duc spre caracatiță și cele care duc spre vertebrate s-au despărțit în urmă cu mai bine de 500 de milioane de ani. Somnul cu faze active nu a fost moștenit de ambele ramuri de la un strămoș comun. A apărut independent. Dacă o stare de somn activ servește la ceva, la consolidarea memoriei, la procesarea experienței zilei, la ceva din registrul pe care îl numim prelucrarea experienței, atunci această funcție a fost inventată de 2 ori, în 2 sisteme neurologice complet diferite, pe 2 ramuri evolutive total separate. Convergența aceasta spune ceva despre necesitatea funcției, nu despre arhitectura creierului. Dar cel mai desconcertant detaliu al studiului lui Medeiros nu este simpla existența somnului activ, este coordonarea. Pielea de la capătul unui tentacul și pielea din dreptul ochilor pulsau în același val de culoare. Nu în chip haotic, nu fiecare ganglion brachial pe cont propriu. Ceva integra semnalele. Ceva producea o stare de somn unificată dintr-un corp cu 9 centre de procesare parțial independente. Ce anume, rămâne o întrebare deschisă în literatura actuală. Dacă există ceva care seamănă cu visul la o caracatiță adormită, al cărei vis este? Al creierului central? Al unuia dintre cei 8 ganglioni brachiali? Al tuturor, simultan? Sau poate nimeni în particular? Și aceasta este poate cea mai deranjantă concluzie pe care o sugerează datele, că funcțiile pe care le atribuim în mod reflex unui eu central, unui loc al experienței, pot exista fără acel centru. Că visul, dacă există, poate să nu aparțină nimănui în particular și că arhitectura noastră, în care totul converge spre un punct, nu este singura arhitectură posibilă a unei minți.
Dacă vreți să înțelegeți ce înseamnă în practică a fi cel mai adaptat, nu cel mai mare, nu cel mai rapid, ci cel mai fluid din punct de vedere biologic, uitați-vă la câteva cifre. Cel mai lung termen de îngrijire a ouălor documentat la orice animal de pe pământ aparține unui cefalopod, Graneledone boreopacifica, o specie de caracatiță de adânc de dimensiune aproximativă a unui grapefruit, fără un nume popular consacrat, a fost observată de o echipă de la Institutul de Cercetare al Golfului Monterey, condusă de Bruce Robison, pe parcursul a 53 de luni consecutive la 1397 de metri adâncime în Pacificul de Nord. De fiecare dată când echipa revenea cu vehiculul teleghidat, de 18 ori în total, pe parcursul a 4 ani și jumătate, femela era pe loc atașată de aceeași stâncă, aerisind cu tentaculele aceeași grămadă de 155 până la 165 de ouă. Pe parcursul acestui interval nu a mâncat nimic. Corpul ei se deteriora vizibil la fiecare vizită, pielea mai palidă, tentaculele mai fragile, reacțiile mai lente. A murit puțin după ce ouăle s-au eclozat. Robison a descris aceasta în publicația PLOS ONE din 2014 ca cel mai lung termen de îngrijire parentală documentat la orice animal cunoscut. 53 de luni înseamnă cât îi ia unui copil să termine toți cei 4 ani de școală primară. Urmează viteza. Modificarea completă a tiparului cutanat, de la piele nete de la textură de rocă zgrunțuroasă, cu tipar de culoare total diferit, se produce în mai puțin de 200 de milisecunde. Un ochi uman are nevoie de aproximativ 150 de milisecunde doar pentru a clipi. Caracatița schimbă complet aspectul exterior mai repede decât un ochi uman se închide și se redeschide. Poate cel mai surprinzător record al caracatiței nu ține de forță, rezistență sau viteză, ci de orientare. Un studiu publicat în Current Biology în 2020, realizat de Gilles Laurent și echipa sa de la Institutul Max Planck pentru cercetarea creierului din Frankfurt, a documentat că pupilele caracatiței se rotesc permanent pentru a rămâne orizontale față de suprafața mării, indiferent de cum se răsucește corpul animalului. Caracatița poate fi întoarsă cu 90 de grade față de axa verticală. Corpul ei se răsucește complet, dar pupila revine la orizontală în mai puțin de 30 de milisecunde. Un mecanism autonom de stabilizare a orizontului vizual care rulează în paralel cu toate celelalte procese cognitive, fără să le perturbeze pe niciunul. Aceste recorduri nu sunt coincidențe biografice, sunt consecințe directe ale aceleiași arhitecturi de bază. Un organism care distribuie deciziile în tot corpul poate rula procese paralele fără că unul să interfereze cu altul. Pielea ia decizii de culoare în timp ce tentaculele execută o vânătoare, în timp ce pupilele se stabilizează, în timp ce creierul central evaluează ruta de retragere. Acest tip de paralelism funcțional este exact ce încearcă ingineria modernă să construiască în sistemele distribuite de calcul. Caracatița l-a implementat în carne și neuroni cu 500 de milioane de ani înainte să existe conceptul de rețea distribuită. Omul și caracatița au o relație îndelungată și, privind-o retroactiv, ea este instructivă în mod surprinzător. Civilizația minoică din Creta a decorat vase de ceremonial cu imagini de caracatiță acum 3500 de ani, nu ca simbol al fricii sau al pericolului, cu o atitudine aproape afectuoasă față de forma tentaculelor, cu o curiozitate vizibilă pentru mișcarea lor. Motivul apare pe vase de ritm, pe pereți de palat, pe bijuterii. În cultura japoneză, caracatița este asociată transformării și inteligenței ascunse. Figura ei apare în arta perioadei Edo cu un amestec de fascinație și respect care nu seamănă cu nimic din tradiția europeană a aceleiași epoci. La popoarele din coastele Pacificului de nord-vest, printre care triburile Haida din Canada și Alaska, caracatița apare ca figură demiurgică, creatoare sau modelatoare a lumii, nu amenințare pentru ea. Aceste tradiții nu sunt folclor marginal, reflectă câteva mii de ani de observare directă a unui animal care, ori de câte ori este privit îndeaproape, produce surprize. Europa medievală a ales o direcție diferită, a construit
Krakenul, un monstru oceanic de dimensiuni imposibile, distrugătorul navelor, simbol al haosului și al adâncului de necontrolat. Prima descriere sistematică în literatura europeană aparține lui Erik Pontoppidan, episcop în Norvegia, care a descris în lucrarea sa din 1751 un animal de dimensiunea unei insule plutitoare capabil să tragă în adânc orice navă prin simpla coborâre a corpului. Nu exista niciun animal de această dimensiune, dar credința era suficient de răspândită încât să modeleze percepția europeană asupra caracatiței timp de secole. Aceste două tradiții, cea a admirației și cea a fricii, coexistă până astăzi, dar în ultimele decade echilibrul s-a schimbat considerabil și cu o viteză neobișnuită. Documentarul Profesorul meu Caracatiță, lansat pe Netflix în 2020 și premiat cu Premiul Academiei pentru cel mai bun film documentar în 2021, a produs o schimbare culturală remarcabilă. Filmul urmărește o relație personală de un an între cinematograful Craig Foster și o caracatiță sălbatică în apele reci de lângă Cape Town, Africa de Sud. Nu este un film despre biologie în sens strict, este un document despre recunoaștere reciprocă. Caracatița a ajuns să recunoască prezența lui Foster, să-i caute compania, să exploreze activ în preajma lui. Fără dresaj, fără condiționare, fără recompensă alimentară sistematică. Documentarul a reorientat atenția publicului larg spre caracatiță ca subiect de interes cognitiv și emoțional, nu doar zoologic. Dar relația dintre om și caracatiță nu este doar culturală, este și industrială pe o scară semnificativă. Organizația Mondială pentru Alimentație și Agricultură estimează capturi anuale globale de 300 până la 400.000 de tone de cefalopode. Spania, Maroc, Japonia și Coreea de Sud se numără printre principalii producători. Mediterana Occidentală, coasta de nord-vest a Africii și apele din jurul insulelor Canare sunt zonele cu cea mai intensă presiune de pescuit. Relația juridică s-a modificat semnificativ în această decadă. În 2022, Marea Britanie a adoptat legea privind bunăstarea animalelor cu conștiință, extinzând protecțiile la cefalopode și crustacee decapode, o premieră în legislația oricărui stat. Decizia a urmat direct raportului din 2021 al London School of Economics, care a concluzionat că dovezile sențienței la cefalopode sunt suficient de consistente pentru a justifica includerea în cadrul legal al bunăstării animale. Este prima dată în istoria dreptului occidental când un nevertebrat dobândește protecție legală explicită, bazată pe dovezi de experiență subiectivă, nu pe apartenența la o categorie taxonomică. Populația globală de caracatițe prezintă, contrar multor alte specii marine, o tendință de creștere. Un studiu din 2016, publicat în Current Biology, realizat de Zoe Doubleday și Roy Caldwell de la Universitatea din Adelaide, a analizat datele de captură din 1950 până la momentul studiului și a constatat că biomasa globală a cefalopodelor a crescut constant în ultimele 7 decenii. Tendința este corelată cu scăderea populațiilor de pești prădători mari, care sunt principalii competitori și consumatori ai caracatiței. Caracatița beneficiază, în termeni demografici, de un ocean din care am îndepărtat o mare parte din prădătorii ei naturali. Dar aceasta nu înseamnă absența presiunii. Există amenințări concrete și documentate care merită o privire directă. Pescuitul comercial intensiv în anumite regiuni a produs colapse locale de populație. Costele Marocului și ale Mauritaniei au registrat scăderi drastice ale capturilor de caracatiță comună în perioadele de supraexploatare, ceea ce a condus la introducerea unor interdicții sezoniere de pescuit cu rezultate parțial pozitive. În Mediterana Occidentală, datele din perioada 2005 până în 2020 arată fluctuații semnificative ale capturilor, corelate direct cu intensitatea efortului de pescuit. Resursele se refac rapid între sezoane, dacă li se acordă timp. Schimbările climatice creează o presiune mai lentă, dar sistematică. Hemocianina, proteina bazată pe cupru care transportă oxigenul în sângele albastru al caracatiței, funcționează optim în ape reci și moderat reci.
La temperaturi peste 28 de grade Celsius, eficiența ei de transport al oxigenului scade semnificativ. Datele Administrației Naționale Oceanice și Atmosferice arată că temperaturile medii ale suprafeței oceanului au crescut cu aproximativ 1,6 grade Celsius față de nivelul preindustrial. Aceasta redistribuie habitatele potrivite spre latitudini mai mari și adâncimi mai mari, modificând treptat distribuția geografică a populațiilor. Acidificarea oceanului ridică un risc mai puțin vizibil, dar cu dovezi de laborator clare. Ouăle de caracatiță sunt sensibile la variațiile de aciditate. O scădere a valorii pH de 20 de unitate, proiecție realistă pentru sfârșitul secolului în scenariile actuale, afectează negativ rata de eclozie și supraviețuirea larvelor. Studii conduse la Universitatea din Tasmania în 2012 au documentat în detaliu această vulnerabilitate. Există și o amenințare legată direct de arhitectura biochimică a organismului, acumularea metalelor grele. Hemocianina conține cupru, iar caracatița acumulează mai ușor decât alte organisme marine cupru, cadmiu și mercur din apă și din pradă. Un studiu publicat în Chemosphere în 2018 a identificat niveluri de cadmiu de 4 până la 7 ori peste limita admisă de Uniunea Europeană în caracatițele capturate din zone ale Mediteranei de Est, ceea ce ridică probleme atât pentru siguranța consumului uman, cât și pentru sănătatea populațiilor pe termen lung. Paradoxul situației actuale este greu de ignorat. Niciodată în istoria recentă, caracatița nu a fost mai studiată, mai respectată juridic, mai prezentă în cultura populară și, în același timp, supusă unor presiuni industriale și climatice care pot redefini radical distribuția și structura populațiilor ei în deceniile viitoare. Știința a acumulat în ultimele 3 decenii o cantitate remarcabilă de date despre caracatiță. Și cu cât sunt mai multe date, cu atât întrebările rămase fără răspuns devin mai precise și mai tulburătoare. Prima dintre ele este exact problema pe care am ridicat-o la mijlocul materialului. Cum funcționează coordonarea? Dacă fiecare tentacul este parțial autonom, dacă fiecare ganglion brachial procesează local și decide local, de ce caracatița nu se comportă ca 8 creaturi independente legate de un creier comun? Cum se naște coerența comportamentală dintr-un sistem distribuit fără un centru de control absolut? Cea mai bună explicație curentă, parțial verificată experimental, parțial ipotezată, este că creierul central al caracatiței nu funcționează ca un controlor detaliat, ci ca un coordonator de stări comportamentale globale. El nu trimite instrucțiuni de mișcare, setează tonusul și orientarea generală, alert, relaxat, în vânătoare, în retragere. Fiecare tentacul interpretează această stare globală și execută conform programelor sale motorii locale. Coordonarea nu este impusă de sus în jos, este emergentă, produsă din interacțiunea regulilor locale cu o stare globală minimă. În termenii ingineriei sistemelor distribuite, este un sistem fără server central. Fiecare nod urmează protocoalele proprii, dar protocoalele sunt suficient de bine calibrate pentru ca întregul să funcționeze unitar. Dar rămân cazuri documentate care nu se potrivesc complet acestui model, cazuri în care un tentacul continuă să execute o mișcare după ce creierul central a transmis semnalul de oprire, cazuri în care 2 tentacule explorează simultan în direcții opuse, fără că niciunul să cedeze celuilalt, fără rezoluție aparentă a conflictului. Nivelul de autonomie locală pare uneori să depășească ce poate explica modelul coordonării prin stare globală. Cercetarea rămâne deschisă. A doua lacună importantă ține de memorie. Caracatițele demonstrează în laborator o memorie de lungă durată. Recunosc un spațiu explorat cu mai mult de 2 săptămâni în urmă. Rețin soluția la o problemă rezolvată o singură dată. La vertebrate, memoria de lungă durată este consolidată prin structuri specifice, hipocampul, cortexul prefrontal. Caracatița nu are hipocamp, are ceva care funcționează similar, dar structura și mecanismul molecular rămân insuficient înțelese. Nu știm cum și unde stochează o creatură cu creier distribuit amintirile care îi ghidează comportamentul.
Un studiu din 2019 de la École Normale Supérieure din Paris a sugerat că tentaculele pot menține reprezentări tactile locale care nu sunt în totalitate accesibile creierului central, că fiecare tentacul are, parțial, propria experiență senzorială a lumii. Studiul a rămas contestat și nereplicat complet. Dar dacă este confirmat, înseamnă că memoria caracatiței nu este unitară, că ceea ce a explorat un tentacul miercuri seara s-ar putea să nu fie cunoscut de celelalte tentacule joi dimineața. Cea mai desconcertantă lacună rămâne legată de somnul activ. Silvia Medeiros și colegii ei au stabilit analogia structurală cu somnul rapid al vertebratelor, dar funcția biologică a somnului activ la vertebrate, consolidarea memoriei, procesarea emoțională, nu este confirmată la caracatiță. Nu știm dacă pulsațiile de culoare din acea fază reflectă o reactivare a memoriei neuronale, o procesare a experienței zilei sau ceva cu totul diferit, fără echivalent în experiența umană. Nu avem instrumentele conceptuale pentru a formula corect întrebarea, pentru că instrumentele noastre au fost calibrate pe creiere centralizate. Cu cât știm mai mult despre caracatiță, cu atât granița dintre ce putem înțelege și ce putem doar observa devine mai clară. Nu pentru că ea este misterioasă în sens romantic, ci pentru că arhitectura ei cognitivă este suficient de diferită de a noastră, încât conceptele cu care operăm, conștiință, memorie, experiență, vis, se aplică parțial sau se aplică în moduri pe care nu le-am calibrat complet. Dacă ai ajuns până aici, scrie în comentarii ce te-a surprins cel mai mult. Eu citesc fiecare răspuns. La începutul acestui material am pornit de la o convingere aproape universală, că inteligența trebuie să existe undeva anume, că mintea are nevoie de un centru. Știm acum că o caracatiță funcționează de 500 de milioane de ani fără acest centru, cu 9 sisteme de decizie parțial independente, cu o piele care ia decizii de culoare fără să consulte ochii sau creierul, cu tentacule care continuă să dândească după ce sunt separate de corp, cu ceva care în somn produce o stare globală unificată din toate aceste componente disparate. Declarația de la Cambridge din 2012 nu a spus că caracatița gândește la fel ca noi. A spus că are substrat neurologic pentru stări conștiente. Diferența contează mai mult decât pare. Nu am găsit în cercetarea de față un răspuns definitiv la întrebarea din titlu "Ce spune asta despre noi?" Dar am găsit o restrângere a presupunerilor. Dacă conștiința poate exista fără centralizare, dacă experiența subiectivă poate fi distribuită în 9 centre parțial independente, dacă visul, dacă există, poate să nu aparțină nimănui în particular, atunci întrebarea care rămâne nu mai este despre biologia marină. Este despre de ce am presupus atât de multă vreme că arhitectura noastră este singura posibilă. Există ceva care se pierde în toate modelele noastre despre minte, singularitatea soluției. Credem că centralizarea, un creier mare, un cortex complex, un eu localizat, este răspunsul evident al evoluției la problema cunoașterii. Dar caracatița există. A existat de 500 de milioane de ani, are memorie documentată, are personalitate individuală constatată de cercetători, are ceva structural analog visului, a inventat folosirea uneltelor, a ajuns să fie protejată de lege pe baza dovezilor de sensientă. Și a realizat toate acestea fără niciuna dintre structurile pe care le consideram indispensabile. Nu știm ce este de fapt să fie o caracatiță. Nu avem acces la experiența ei subiectivă, dar știm că există ceva sau ceva structural analog cu ceva, distribuit în 9 centre, stocat în tentacule care pot funcționa ore întregi după separarea de corp. Poate că nu există un singur loc în care trăiește o caracatiță. Poate că trăiește pretutindeni în corpul ei simultan. Și poate că această idee, că mintea poate locui în tot corpul fără un punct central de rezidență, este mai greu de acceptat pentru noi nu pentru că este falsă, ci pentru că noi am construit o civilizație întreagă pe convingerea că locul gândului este capul. Dacă materialul acesta ți-a schimbat perspectiva sau dacă ai rămas cu o întrebare pe care nu o aveai la început, lasă un comentariu.
Mă întorc la fiecare. Dacă vrei să continui pe această direcție, filozofia biologiei, limitele conceptelor noastre despre minte, alte creaturi care contestă definiția inteligenței, abonează-te. Iar dacă vrei să susții direct continuarea acestui tip de conținut, găsești detalii în descriere. Mulțumesc fiecăruia care o face. La mijlocul materialului am ridicat o întrebare pe care știința o lasă parțial deschisă. Cum coordonează caracatița cele 9 centre independente de decizie, fără un centru de comandă absolut, astfel încât corpul acționează ca un întreg? Răspunsul parțial, susținut de datele actuale, este acesta. Creierul central nu controlează mișcarea în detaliu, setează stări comportamentale globale. Fiecare tentacul interpretează aceste stări prin programele sale motorii locale și acționează conform lor. Coerența nu este impusă de sus în jos, este emergentă, produsă din interacțiunea regulilor locale cu starea globală transmisă de creier. Este, în termenii informatici, un sistem distribuit fără server central. Fiecare nod urmează protocoalele proprii, dar protocoalele sunt suficient de bine sincronizate pentru ca întregul să funcționeze unitar. Cum sunt sincronizate aceste protocoale în detaliu? Cum ajunge fiecare tentacul să cunoască starea globală fără un centru care să o transmită direct? Aceasta este întrebarea care rămâne deschisă în cercetarea actuală. Și poate că acesta este cel mai bun loc pentru a încheia, nu cu un răspuns definitiv, ci cu o întrebare mai bine formulată.